Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod din Brawl Stars. Da, după cum se vede am 4000 în șoci, 4011, 1404 trofee. E o sumă pe care n-am mai ajuns niciodată atât de mare, e o sumă foarte mare pentru mine. Da, și clubul este ăsta, dacă vă interesează. Dacă vă interesează, clubul este ăsta, dacă mai facem 20 trofee. Hai să dăm niște meciuri cu Nita. După aceea dau un meci. După aceea dau cu Spike. Da, dacă vă plac episodul de Brawl Stars sau Car Parking, scrieți în comentarii. Scrieți comentarii și dau și inimioară dacă vă plac. Dacă nu îmi dau inimioară. Bine, nu să mă asta la o parte. Și vreau să spun că se va adăuga un nou brawler sâmbătă, nu știu cum. Bine, sâmbătă, nu știu. Nu m-am interesat. Și nici nu vreau să mă interesez, pentru că vreau să iau o surpriză. Și brawlerul ăsta nu de jucat de apropiere, e unul mai mult de depărtare. Da. Și robotul și ăsta, îl bag pe aici, omoară. Bă, lasă-mă, ce bă, a fost. O legendă și rămân legendă, și conte de tot. Yeah, boy. Cum e carantina? Bine? La mine nu. E bine. Mortuțul în picioare. Bă, dar nu moare! Ăsta nu moare. Cum? Forță, morțania. Așa. Bă, controlul meu a luat o rază. Să-mi bă piciorul dacă nu. Dar nu dacă vă pe noi. Se putea. Dar se putea să nu fie pe noi? Asta e întrebarea. Se putea să nu fie pe noi? Asta e întrebarea mea. De ce pe noi? Mai bine pe noi. Dacă tot pe noi, a, piciorul în jocul ăsta. Voi, bebelușilor, cu cap micuț. Băi, ne sprecam că vrei. Gata, l-am luat ei. Forță, că l-am luat ei. Bă, ești prost, câtă power! Bă, am văzut, m-am dat atât de mult power. N-am văzut așa mult, bă, de așa mult power cube. Nu vezi, rare ori vezi. Ok, dacă vă plac episoadele, dați și un like și vă rog eu, hai să ajungem la suma de 50 de abonați. Știu că se poate. Știu, boss. Dar nu... De cei care vizionează aceste episoade, vreau să mă ajutați mine cu un subscribe personate. Vă rog eu. Că... n-am mai... Bine că nu mai stau nici eu să post, nu mai am un blog. Așa, pentru că să filmez mai în liniște, pentru că toată lumea stă acasă și e nasol. Nu mai înțeleg nimic. What the fius? Cum? Eu am dat primul. La cliente bat. La cliente bat. Acum bun client. Ia-le bă, dacă curent. Bine, ia... Are că mi-am lăsat și Spike la power 4. Nu, că nu ia fi, dar... Na. Și boșilor, nu mai pot nici eu, că carantina, COVID. Nu mai am locuri să filmez în liniște, cât de cât măcar liniște, pentru că tot stau în casă. Nici abia în curte mai ieșim, care în curte ieșim aproape în fiecare zi. Da, de diferență. Să vorbim de ultim. Stai acolo, mânzule! Asta înseamnă fi șmecher. Dar vreau să mă ajutați pe mine cu un subscribe. Vă rog. Hai că... Du-te, vede! Hai, dacă sunteți voi șmacheri voi. Hai, hai că nici nu dă... Oi, ca de mine. Bă, ești prost pe locul 1, bă! Bă, dar spaia cu ăsta rupe, bă, rupe.
tot, dar nu mai luăm de-astea ca să câștigăm. Cât e la club? Haide, boss. Încă puțin și facem 24.000 de trofei. Nu mai mult. Mai joc eu acum Micheleca. Da. Am filmat 5 minute. Dacă vă plac episoadele, nu uitați să dați un like și dacă vă place carantina, dați. Scrieți comentarii, nu-mi place carantina. Și dacă vreți să ne jucăm să farmăm trofee, dați-mi ID-ul vostru, numele vostru, eu îl bag, mie de mor spart. Da, și ne jucăm farmăm trofee, dar atenție, maxim 5.000 de trofee trebuie să aveți. Pentru că, frate, m-am jucat cu 3.000, nu am câștigat un meci la trofeele mele. Bun. Ia-mă câte zi. Bă, mi-a și de ce am făcut eu. Dar lor să bani. Mâine risc atunci când mor eu și el a rămas cu 1 HP. Mor din el. Mor. Bă, dar mor, nu că mor din el. Mor, bă, dar cum, mă? Trage. Miliardare. Bă, a fost kill-ul meu. Bă, kill-ul meu. Bă, deși mi-e furat kill-ul, eu am dat mai mult. Să pun o mică pauză. Bine, ferestrele a revenit, a pus o mică pauză, locul 2 nu contează. Nu 7 trofei și am făcut 24.000 de trofei în club. Nu știu, tot îmi place să zic club, dar nu știu, nu se zice ce club, dar alea. 24.000 de trofee în Galilee. Eu cu Spike-ul eu rup tot. Dacă îl bag pe bun, nu știu de ce, vreau să-l iau, că vreau mușchii mei. Nu mai rimesc că, na, nu știu să rimez. Dar bă, fraților, abia aștept să termină carantina asta, că nu mai pot. Mor, stând în casă, fără ieșit cu prietenii, fără, bă, cu asta am trăit. Bă, să ies, să fiu liber, nu casă toată ziua. Nu înțeleg, că am apărut coronavirusul ăsta, care e și un virus foarte nașpa. Că dacă, bine, pentru copii nu prea e afectuos. Bă, 15.000 de mici, bă, la Power 7, bă. Nu, asta e vis. Da, am nevoie de robotul ăla, că e cam bland. El bagă bland. Hai, du-te! Pui, bă, vină, mă, încă. Bă, că mor. Dacă mori și tu, bă, du-te în pui, mei, cum, mă, cum? De ce am doi de ce? Bă, cum să fac, să mă joc ca lumea dacă-s doi de apropiere, nu înțeleg, nu. Ăștia sunt prea proști, nu știu ce să joace. Au 10.000 de trofee boci, nu știu să joace. De ce te duci să iei power? Stai cu minte, dacă eu am făcut greșeala asta, nu trebuie să o faci și tu. Nu înțeleg, bă. Și cum da atât de mici? 2000 de mici, frate. La power, cât are el atunci? Bă, ne-a tras, nu mai înțeleg jocul ăsta. Bă, era mai aproape de ea decât de cutiuță. Nu înțeleg nimic. N-am înțeles și nimic, nu o să înțeleg nimic. E bine ce zic cu ce bus. Bă, dar e lag. Nu cred, ai atât de puțină viață. Păi ești aliv. Bă, dar nu lasă treabă cu mine. Eu-s bun, bă, urât bani, de 2 bani. Fără umanitate. Ăla vrea să dea ulti pe mine și cred că o să-i reușească dându-și ulti. Dar viețan îmi dau la greu. Nu mai neveți viețan, mă duc pe ăsta.
Nu vreau să mă duc pe rosa. E nebun și o oară, nene. Asta chiar că nu știe să joacă. Nu ce ești moartă, fra. Să mai moară echipă, să mai moară doar o echipă. O echipă. Dar nu noi. Una, dar nu noi. Una, boss. Stau și bus, doar ca să moară o echipă. Moare azi. Moare mâine. Nu are nicio echipă, băi! Așa, da. Drumul! Ce vrei? Blăsmătă, asta îmi plac foarte tare. Cum, bă? Trebuie să-mi dau ulti pe el. Bine, știi așa cu trofei, dar na. Hai să vedem câte trofei avem. Avem sol. Global 5 trofee, bine! Bă, tot unul trecut la România e cel mai bun de România. La, cum se cheamă? Da. Păi, ăsta a fost un episod scurt. Eu am fost Maru. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Pa!